Bună ziua! Astăzi vreau să vă prezint o rețetă de fursecuri foarte fragede, fără zahăr, fără ouă, unt sau afânători. Eu am făcut această rețetă deoarece mi-au plăcut foarte mult fursecurile care se numesc sărutările măicuțelor și am dorit să fac o variantă mai sănătoasă de post, fără ouă, lapte, unt sau afânători. Pentru această rețetă, eu am folosit pentru aluat 200 de grame făină albă de grâu tip 650, 100 de grame ulei de cocos moale sau topit, 100 de grame de iaurt vegetal de cocos, un praf de sare și o lingură pudră de stevia sau un alt îndulcitor. Pentru umplutură am folosit 200 de grame miez de nucă măcinat, 100 de grame de stafide, un măr mare de 250 de grame, un praf de sare, o linguriță esență de portocale sau vanilie sau puteți folosi coajă, rasă de lămâie sau portocală și o lingură pudră de stevia opțional. Într-un bol eu am cernut făina albă de grâu tip 650, 200 de grame, apoi am adăugat un praf de sare și o lingură de pudră de stevia. Puteți folosi un alt îndulcitor. Apoi am adăugat cele 100 de grame de ulei de cocos moale sau se poate topi și iaurtul vegetal 100 de ml. Eu am avut de cocos, dar puteți folosi oricare alt iaurt aveți sau chiar și lapte vegetal dacă nu aveți iaurt. Frământăm acest aluat până ingredientele se omogenizează și rupem bucățele mici din aluat de maxim 15 grame, dăm forme de biluțe, punem pe un platou, acoperim cu folie de plastic și dăm la frigider 20-30 de minute, timp în care ne ocupăm de umplutură. Am pus miezul de nucă măcinat 200 de grame într-un bol, mărul pe care în prealabil l-am spălat foarte bine, l-am curățat de căsuța cu semințe și codițe, l-am tăiat în cuburi și l-am pus într-un blender împreună cu cele 100 de grame de stafide și am blendat până totul a ajuns la consistența unei creme. Am adăugat această compoziție în bolul cu nucă măcinată și apoi am adăugat o linguriță de esență naturală de portocală, un praf de sare și dacă gustați și vedeți că nu este destul de dulce, puteți adăuga o lingură de îndulcitor. Eu am adăugat stevia. Preîncălzim cuptorul la 190 de grade Celsius, presărăm masa de lucru cu făină albă, scoatem biluțele de aluat din frigider și începem să întindem din ele foi subțiri de mărimea aceasta. Punem în mijlocul foii o linguriță din umplutura de nucă cu măr și strângem capetele rămase de aluat, le ridicăm în sus, le strângem și le învârtim ușor și dăm această formă de punguță. Apoi aplatizăm ușor aceste fursecuri și le punem într-o tavă mare de aragaz pe care am pregătit-o cu hârtie de copt. Mie mi-au ieșit 30 de bucăți din acestea. Deci după ce punem umplutura, ridicăm capetele de aluat rămase în sus și le rulăm, învârtim ușor înspre dreapta și formăm aceste fursecuri pe care apoi le punem într-o tavă și dăm tava în cuptorul preîncălzit la 190 de grade pentru 15-20 de minute până când aceste fursecuri se rumenesc ușor. Când fursecurile sunt gata,
Ele trebuie să arate așa, ușor rumenite. Ele trebuie să fie ușor rumenite și pe talpă. Așa. Și aceste fursecuri le punem pe un platou, le așezăm pe un platou, le lăsăm să se răcească, iar apoi le pudrăm, le-am pudrat cu pudră de stevia, pentru că, așa cum v-am mai spus, nu folosesc zahăr alb, deoarece nu este sănătos. Pot să vă spun că aceste fursecuri sunt foarte fragede, foarte delicioase și deși nu au ouă, lapte sau unt, eu le folosesc în zilele de sărbătoare, în zilele festive, nu le folosesc doar în zile de post sau în zilele obișnuite. Sunt foarte gustoase și le recomand. Vă doresc poftă bună, vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept la o nouă rețetă. Aștept reacțiile dumneavoastră în comentarii. La revedere! O zi bună!